Dragilor, cum putem sărbători altfel toamna dacă nu cu un tort bostănel? Anul trecut am lansat un curs, torturi tomnatice, iar anul acesta ofer unul dintre torturile din curs, cadou pentru voi. Așa că, dragilor, astăzi vom realiza acest bostănel cu tot ce ține de ceea ce vedeți în imagine. Vom avea un tort, acesta este alcătuit din musuri și blatant siropat, mus de ciocolată cu lapte și blatant siropat și mai are ceva inserții pe acolo. Ei bine, vom decupa foarte, foarte mult. Ne vom folosi de un recipient să fie puțin mai mic decât circumferința tortului în sine, iar apoi vom tăia oblic. Prima dată avem grijă să tăiem oblic marginile de sus, iar mai apoi îl vom întoarce pentru a decupa și marginile de jos. Să-i dăm o formă ușor rotundă. Iar după aceea vom decupa mai amănunțit pentru a-i crea acele linii, feliile bostănelului. Întotdeauna când decupăm sau când facem torturi 3D, trebuie să ne mișcăm din aproape în aproape. Niciodată nu tăiem din start, căci gata, noi suntem siguri că așa trebuie să fie sau că așa o să arate. Deci vedeți, da, foarte, foarte fin. Și este bine să aveți alături un alt bol unde să ștergeți cuțitul de fiecare dată, pentru că o să se tot umple. Ei bine, pentru că bostănelul are și acel centru ușor adâncit, vom mai crea o altă scobitură, ca să spun așa, folosindu-mă de o lingură. Deci vedeți prea bine că și folosesc fel de fel de ustensile ca de fiecare dată la îndemâna oricui. Vor mai fi momente când vei avea și anumite mulaje pe care poate nu le avem toți în casă, dar nici eu nu le-am avut din prima și eu le-am adunat de-a lungul anilor. Sunt de 10 ani în domeniu. Poate știți, poate nu știți, dar de 10 ani tot îmi fac veacul pe aici, prin lumea asta dulce. Ei bine, deci din aproape în aproape avem grijă să-i creăm o scobitură nu foarte adâncă, doar un pic cât să decupăm puțin din blat, pentru că la final o să facă o mare diferență. Acum vom face un torsătură cu mare grijă, da? Dacă ne mișcăm repede nu se întâmplă nimic, plus de alta tortul trebuie să fie destul de stabil. Eu fac aici, inserez acest băț de plastic, deoarece tortul meu în curs este pe etaj, unde sunt trei torturi etajate, avem acest bostănel, mai este un ceaun și o căsuță. Deci este ceva tare, tare, tare frumos și inedit. Și de această dată vom proceda la fel ca în partea de sus. Deci exact aceleași tăieturi, aceleași decupături, nimic mai special, doar că aici nu vom mai face scobitura, căci nu are rost. Nu are rost să facem. Deci tăiați din aproape în aproape. De îndată ce am terminat și suntem mulțumiți, îl reîntoarcem, pentru că apoi îl vom îmbrăca în cremă de unt. Sau vestita cremă 111, am început să mă împac tare bine cu ea și să-mi placă să o folosesc foarte tare. Un pas foarte important pentru a tăia liniile acelea ale bostănelului, care creează și acele curburi ale sale, foarte frumoase de altfel, foarte delicioase, ne vom folosi, eu am aici, sunt acele panglici de flori, de se folosesc în florării pentru a face buchetele de flori. Puteți să vă folosiți și de un cuțit, cumva să-l trasați dintr-o parte într-alta, ar arăta într-un fel la faza aceasta ca niște felii de pizza. Deci, na, mie mi-a fost mai ușor să folosesc această panglicuță. Dacă nu aveți, vă puteți folosi de ceva ce aveți la îndemână prin bucătărie, dar să nu lase scame sau păr sau cum ar fi sfoara de iută. Ei bine, după ce ne-am trasat liniile și avem oarecare simetrie între ele, începem să tăiem. Și vedeți cum țin lama cuțitului ușor oblic pentru a crea aceste crestături ușor... ușor oblice, da, să... nici nu știu cum să vă explic, dar înțelegeți, nu putem să tăiem drept în tort. Nu, vom tăia ușor oblic și vom avea grijă să-i creăm acea curbură. Să pară că este așa o mișcare între aceste tăieturi. Să creăm adânciturile acelea voluptoase, așa, ale dovleacului. Vedeți că nu las nici marginile ce s-au creat după prima tăietură, după primele tăieturi, le curbez și pe ele puțin.
Iar apoi vom face așa până ce ajungem la final și am creat toate tăieturile noastre de care avem nevoie, toate crestăturile. Iar acum îl îmbrăcăm. La partea de îmbrăcat, după cum știți, sau poate nu, poate este prima dată când mă urmăriți, eu prefer să dau două straturi de cremă, ganaj, ori orice altceva, chiar și dacă încercăm să îmbrăcăm cu frișcă și cu mascarpone, este bine să dăm două straturi pentru a acoperi imperfecțiunile și a avea un finisaj mult mai frumos. Deci aici nu vă grăbiți, pur și simplu așezați crema de jos în sus, de sus în jos, pentru că oricum o să stea apoi la congelator pentru 15 minute, după care vom adăuga cel de-al doilea strat de cremă. Ei, bine, de asemenea, atunci când lucrați cu torturi, precum un bostan sau o minge, sau, nu știu, aveți de făcut anumite sfere, este bine întotdeauna să aveți un plastic tare la îndemână. Se găsesc, bineînțeles, pe magazinele de specialitate, ori poate aveți voi ceva prin casă, curat, bineînțeles, pe care să-l puteți folosi. Eu pe acesta, nu mă știu drept să spun de unde l-am luat, eu comand de aici de pe un site Sweet & Fairy, nu trimite în România, din păcate, dar trimite în alte țări ale Uniunii Europene. Ei bine, vedeți, da, prima dată am luat de jos în sus pentru a crea curbura, pentru a-l face ușor oval, iar mai apoi, rotunjit, de fapt, nu oval, iar mai apoi mi-am îndoit acest plastic pentru a trece prin crestături, să le fac și pe ele puțin rotunjite. Ei bine, a venit momentul să dăm și cel de-al doilea strat. Merge totul foarte repede aici, vedeți prea bine, fac magie. Se vede și un căpuț acolo mic, este filoftea mea dragă, care voi știți prea bine că este cu mine tot timpul. La al doilea strat de cremă sunt exact aceiași pași. Nimic mai deosebit, nimic mai special. Așezăm din aproape în aproape crema, iar mai apoi venim cu plasticul acela tare să finisăm totul așa cum trebuie. Dacă ați ajuns până aici, sunt curioasă, v-a fost dor de mine? Dacă da, scrieți-mi în comentarii acolo, lăsați-mă să știu că vă uitați voi la mine și că o să vă fie de folos, dacă vă este de folos, acest filmuleț. De asemenea, trebuie să avem mare grijă ca și partea de jos, care este lipită de acest suport, să fie foarte bine nivelată. Deci, grijă mare la detalii, nu ne grăbim. Și acum la frigider cu el, sau chiar și congelator. Cu cât este mai rece și mai tare, cu atât pasta de zahăr o să se aplice mult mai ușor pe el. Avem pasta de zahăr de la Smartflex, vă știți prea bine că eu sunt fan Smartflex. Nu fac reclamă, dar îmi place foarte tare. Nu fac reclamă plătită, cel puțin, dar îmi place foarte mult și atunci eu vă recomand tot ce mie îmi place. Bun. Deci eu am aici pastă de zahăr în culoarea portocalie, iar mai apoi vom reda așa magia cu adevărat. După cum bine știți, pasta de zahăr se ia de jos, de sus în jos. Mai întâi am aplatizat puțin partea de sus, iar acum cu mișcări circulare mergem dinspre sus înspre jos. Ca să nu rupem nici pasta de zahăr și să se întindă așa cum trebuie. Tăiem excesul de fiecare dată între pași. După ce simțim că am așezat cât de cât pasta, ne tăiem excesul. Iar mai apoi continuăm iar cu nivelatul acesteia. Deci, pentru a avea acele crestături pe care le-am creat anterior, este bine să trecem cu degetul de fiecare dată. Mai apoi tăiem excesul și după aceea, din nou, un pas foarte important la bostănel este acesta pe care îl fac eu acum. Și anume, tăiem excesul pastei de zahăr, după care băgăm în dedesubtul bostănelului, dar cu grijă să nu o rupem. Oricum, se poate rezolva apoi, nu ar fi nicio problemă dacă s-ar rupe puțin. Bun. Revenim asupra lui până când suntem noi fericiți și mulțumiți de rezultatul final, după care începem și creăm magia și dăm sufletel bostănelului acesta, pentru că acum este cam palid, cam prea sec. Ce ar fi un bostănel fără vrej? Avem aici o bucățică de pastă de zahăr în culoarea maro și pur și simplu modelăm puțin din deget pentru a-i da efectul acela de vrej. Răsucim pasta de zahăr, deci este bine să fie ușor moale și nu foarte tare, deci să nu prea băgați CMC pasta aceea care întărește. Ei bine, și după aceea îl lipim direct pe bostănel. Ne jucăm cu ea astfel încât să simțim noi că
are aspectul acela pe care ni-l dorim și pe care îl căutăm. Pentru că vrem un tort frumos și cât se poate de realistic, dar nu foarte realistic. Nu prea mici torturile acelea prea realistice, dar aici cred că este o chestiune de gust. Îmi place puțin ca ceea ce realizez să aibă un iz și de desen animat. Așa. Iar apoi cu ustensila mea favorită. Nu pot să cred că am folosit-o deja până acum și n-am spus că este ustensila mea preferată. Vom ciupi puțin pasta de zahăr și o vom trage înspre bostănel. Să dăm așa impresia că este prins acolo de bostănel și că iese din el. Iar mai apoi, evident, vom realiza alte câteva detalii. Și ce bostănel am avea noi dacă nu i-am adăugat și câteva vrejuri verzi, crude, proaspete? Avem pasta de zahăr pe care o vom întinde subțirel pentru că nu ne dorim ceva foarte grosolan. Vrem să avem ceva foarte finuț acolo, jucăuși cumva, de abia ce a încolțit, să spunem. Și le lăsăm puțin deoparte, deoarece trebuie să pictăm puțin bostănelul nostru. Totodată el o să devină și foarte lipicios și o să faciliteze lipirea vrejurilor noastre pe el. Așa că o să vedeți cât de faină o să fie. Bun, ce fac eu aici este să vin cu puțin portocaliu mai închis chiar între crestăturile pe care le-am făcut. Iar mai apoi venim cu pudră, iar aici am un galben și un maro deschis cumva, ca să îi redau acea culoare a bostanului. Întotdeauna, când ne jucăm cu aceste pudre, este bine și de data aceasta să mergem din aproape în aproape. Dacă nu suntem siguri de ce trebuie să facem, este bine să pornim de la culori mai deschise, iar mai apoi să venim cu umbrele. Deci aici ține foarte mult de imaginația noastră și de cum vedem noi lucrurile. Mie mi-a plăcut să îi pun o culoare mai închisă în crestături pentru că îi dau efectul acela de chiar de dovleac adevărat. care are mai multe nuanțe, mai multe culori. Evident, venim cu ceva maro și pe acest vrej uscat. Iar mai apoi putem să trecem la partea aceasta super drăguță a vrejurilor verzi. Și ceva mai simplu de atât nici nu există. Luăm pur și simplu pasta noastră de zahăr și o răsucim. Să-i creăm așa. E practic o codiță de purceluș. Ați văzut cum este și în desene animate? O codiță așa... ondulată. Bun. Adăugați câte vrejuri vreți voi. Adăugați detalii atâtea câte simțiți. Nu este neapărat nevoie să faceți tot ce fac eu aici. Poate vă plac, nu știu, vă doriți un aspect mult mai simplu decât ceea ce am redat eu aici. Iar apoi pur și simplu ne folosim de o ustensilă pentru a lipi acest vrej verde de vrejul uscat. Ca să fim siguri că are stabilitate și totodată și finisăm îmbinarea dintre cele două. Adăugăm și la alte vrejuri și mai apoi, bineînțeles, că le vom pudra și pe acestea cu ceva pudră verde. Aveți grijă doar, ori le puteți pudra înainte de a le pune pe tort, ori după, cum am făcut eu aici. Doar să nu vă pice foarte multă pudră pe tort. Iar apoi, avem nevoie de frunze. Fie vă folosiți de un template, cum am eu aici aceste veinere, să ne trasăm frunza pentru a o decupa, forma ei, fie dacă nu am să vă arăt în câteva secunde cum fac eu să decupez cât mai multe frunze într-un mod și mai eficient și să nu pierd nici foarte mult timp. Dar totodată mi-am dorit să am și mai multe modele de frunze pentru că asta este toamna, dragilor. Multe frunze colorate, toamna este... superbă. Este superbă. Eu îmi tai aici mici dreptunghiuri, iar după aceea pur și simplu voi face cea mai simplă formă de frunză din câte există și voi începe de la un cap, deci vedeți prea bine. Nici nu mi-am mai desenat. Nu. Genul acesta de formă putem să-l folosim și la aripi. Când avem aripi de înger,
tot în genul acesta putem să facem. Iar apoi avem un tonic, dacă aș putea să-i spun. Este din apă, glucoză, am să vă scriu acolo, nu este rețeta mea, nu mi-aparține. Am să fac și referire în scris de la cine am luat-o și cum puteți să o obțineți și voi. Am văzut foarte mulți oameni care folosesc hârtia comestibilă fără a o mai unge cu acest amestec de apă și glucoză, însă mie îmi place mult mai mult cum arată după ce facem pasul acesta. Și pentru a lipi sârmulițele de hârtia comestibilă, vom face un lipici din hârtie comestibilă și apă, altă minunăție, altă nebunie. Iar mai apoi, cu o altă bucățică de hârtie, vom veni direct peste sârmuliță și lăsăm să se usuce, ca mai apoi să ne jucăm cu ele. Aveți grijă atunci când veți da cu acest toner, tonic, peste hârtia comestibilă, pentru că dacă este foarte mult, ne dizolvă hârtia. Iar eu aici am amidon. Deci folosiți amidonul pentru că el oprește oprește hârtia din a se dizolva. Deci puneți cu încredere, iar mai apoi eliminați excesul. Nu este foarte greu, dar vă recomand, dacă n-ați mai făcut până acum, dacă n-ați mai uns hârtia cu acest lichid, hârtia comestibilă, vă recomand să o faceți pentru că nu o să regretați. Și vedeți că și eu am venit de mai multe ori cu amidon, pentru că de multe ori mai pun și eu mult mai multă. Veinerele de asemenea sunt foarte ideale pentru a avea un aspect mult mai realistic al petalelor și al frunzelor. Și nu numai, căci putem să le folosim în mai multe feluri. Apoi, după ce ele sunt uscate și pot fi manevrate, venim pur și simplu cu pudre colorante și ne jucăm în voie cu ele. Eu recomand tare mult pudrele de la Miracle Pastry Shop. O să fac referire către Natalia în descriere, dar trebuie să mă mai așteptați puțin cu descrierea, deoarece este vineri și vineri am foarte multă treabă cu tot ce ține de comenzi. Altă poveste, de-abia aștept să mai vin cu tutoriale în care să vă arăt așa cum se desfășoară totul la mine în bucătărie. Îmi place mult de tot să împărtășesc cu voi, îmi place feedback-ul vostru și îmi place că și vouă vă place. Așa, la frunze lăsați-vă imaginația să vibreze, faceți voi ce culori vă doriți, combinațiile cum doriți, nu contează vara oricum, toamna, vara s-a dus de mult, cel puțin în Belgia s-a dus de mult tare. Ok. Pentru un aspect și mai realistic, evident, luăm acest scotch, se găsește în magazinele de specialitate, și vom înfășura acest scotch pe sârmuliță. Exact ca la florărie. Și în florărie se întâmplă asta. Puteți aveți puțină apă pe degete, dar foarte puțină. Aceasta facilitează lipiciul din acest scotch, deci o să se lipească mult, mult, mult mai bine. Și mergem până jos. Eu aici am sârmulițe foarte fine, cred că de 0,5, dacă nu mă înșel, să nu spun prostii, să nu aberez pe aici. Dar cred că de 0,5. Nu știu sigur, o să mai verific. Am uitat. Ce sârmulițe am folosit, dar sunt foarte, foarte fine. Pentru că nu avem nevoie de o susținere foarte mare, deoarece aceste frunzulițe sunt foarte, foarte ușoare. Ei bine, și pentru a-i crea aceste curburi, aceste ondulaturi, cum să le spunem, venim pur și simplu cu o codiță de pensulă sau de ce aveți voi la îndemână și le ondulăm acolo pe acea codiță. Evident, dacă vreți și vă este mai ușor, puteți să vă faceți direct rămurelele acum. Ori dacă nu, le puteți crea direct pe tort. Dar mie mi se pare mai ușor așa și n-am vrut să înfig aceste sârmulițe în tort, n-am vrut să-i mai fac alte găurele și atunci eu doar le-am prins de vrejul în sine, vrejul uscat. Iar apoi vom mai reveni pe aceste sârmulițe care s-au îndreptat, tot așa cu coada de la o pensulică. Sunt curioasă dacă vi se pare greu de realizat acest tort. Din nou, vreau să scrieți în comentarii. Scrieți-mi în comentarii, vorbiți cu mine, pentru că îmi bucurați atât de mult sufletul. La fiecare comentariu tresar și mă bucur. Și îmi dați puterea să vin cu alte idei și alte tutoriale și alte. Tot mai multe sfaturi, trucuri, tips and tricks-uri pentru voi.
La acest pas nu este nimic mai simplu decât a lua sârmulițele în sine și a le roti ușor pe bostănel. Spune cineva că nu putem să facem asta? Nu, nu spune nimeni, credeți-mă. Și le așezați cum doriți voi. Eu apoi vei mai adăuga câteva frunzulițe care să vină și eu în sus, să-i creez așa o mișcare, să-l fac un pic fashion pe acest ovlecel. Iar apoi adăugăm frunzulițele. Bineînțeles, puteți crea din pastă de zahăr sau din ciocolată. Dacă vă place să lucrați cu ciocolată, puteți să-i faceți o lădiță, puteți să-i faceți paie, puteți... Oh, Doamne, câte idei nu sunt! Câte idei nu sunt! Dragilor, m-am bucurat enorm de mult să fiu din nou aici cu voi. Vă mulțumesc că m-ați așteptat, vă mulțumesc pentru toate mesajele și pentru primirea voastră călduroasă. M-ați încărcat cu o energie extraordinar de frumoasă. Și sunt binecuvântată să fiu aici cu voi. Pupici!